Bună ziua, stimați telespectatori! Sunt Lavinia Minea și vă invit astăzi la InfoDesign alături de invitatul emisiunii noastre la o lecție de design, dacă îmi permiteți să o numesc așa, un capitol inovator, cel puțin pentru mine și cred că și pentru mulți dintre dumneavoastră. Și anume panouri radiante cu infraroșu. Acesta este subiectul pe care îl vom dezbate în această ediție. De multe ori, caloriferele sau alte obiecte pe care le avem pentru a încălzi o încăpere ne împiedică să finalizăm decorul, ambientul la care visăm, dar cu ajutorul acestor invenții vom putea scăpa de caloriferele și alte obiecte care ne încurcă atunci când vrem să decorăm, vom reduce și cheltuielile la încălzire cu până la aproximativ 50%, iar căldura emanată de acestea va fi percepută într-un mod deosebit. Vom putea scăpa deci de aceste obiecte care ne deranjează, caloriferele mă refer, și vom reduce și cheltuielile la încălzire. Căldura emanată de soare, radiator și chiar de către asfaltul care este încălzit este de tip infraroșu. Orice corp emite radiație infraroșie, de obicei nu o observăm pentru că nu este vizibilă precum lumina soarelui. Căldura emanată și de cuptor sau foc, focul de la teracotă, este de fapt o radiație infraroșie. Aceste panouri produc energie infraroșie care radiază asupra noastră și a obiectelor, aceștia absorbind energia, convertind-o direct în căldură, identic cum ar fi să fim încălziți de razele soarelui. Prin căldura pe care o emană aceste panouri, asigură confort, nu produce curenți de aer, îmbunătățește circulația sângelui, elimină igrasia, montajul este foarte simplu și cel mai important, nu avem nevoie de autorizații, proiecte, etc. Aceste panouri se comercializează de mult în alte țări și la noi în România și nu de mult timp și în județul nostru. Pentru a înțelege cât mai bine acest subiect, am invitat astăzi la noi în emisiune un domn care ne va explica pendelete și în termeni tehnici și în termeni populari cum funcționează aceste panouri, avantaje, dezavantaje și, bineînțeles, prețuri. Stimați telespectatori, așadar instalați-vă comod, urmează o lecție de design, dacă putem să o numim astăzi așa, și astăzi la InfoDesign învățăm despre panouri radiante infraroșu. Invitatul emisiunii noastre este domnul Cosmin Roșca, care va încerca să ne explice și în termeni tehnici și în termeni populari cât mai multe despre aceste panouri radiante, un sistem de încălzire inovator. Bună ziua! Bună ziua și bine v-am găsit! Mulțumim că ai acceptat invitația în emisiunea noastră și sper să captăm atenția cât mai multor telespectatori. Mai mult în termeni populari, ca să înțeleagă toată lumea. În termeni populari, exact. Okay. Eu am pregătit aici pentru tine câteva întrebări, multe, sper să reușim în această ediție, dacă nu continuăm și săptămâna viitoare cu același capitol. Pe mine cel puțin una m-a captat acest subiect și de aceea m-am gândit să-l facem cunoscut tuturor arădenilor. Așadar, care este principiul după care funcționează acest sistem de încălzire? Acest sistem de încălzire, nouă ne place să spunem că este sistemul de încălzire al viitorului. Principiul de funcționare e foarte simplu. El încălzește exact ca și cum încălzește soarele. Radiație infraroșie. Da, am citit. Așa este vorba despre un panou care arată ca un televizor, ca un tablou, are 3 cm grosime, 60 de cm, în funcție de cameră 1,80 cel mai lung până la 90 de cm și se recomandă să se pună pe tavan. Radiază, se leagă la rețeaua de curent a casei. Așadar, funcționează pe curent. Pe curent. Pe curent funcționează. Da. Este cel mai ieftin sistem de încălzire, cel mai sănătos și cel mai confortabil sistem de încălzire. De ce este mai eficient decât alte sisteme de încălzire? Pentru că radiază infraroșu pe corpurile, se aplică pe tavan. Și radiază infraroșu pe corpurile solide din încăpere. O bucată, o plasmă, un panou pus pe tavan. Exact. Și decor exact. Și eficiență. Nu ne mai încurcă caloriferele, nu ne mai încurcă țevi. Căldură în cel mai eficient mod. Radiază infraroșu pe corpurile solide din încăpere. De asta este foarte eficient, pentru că încălzește pereții, corpurile solide, în primul corp solid din încăpere suntem noi, suntem formați din 70% apă
și noi simțim căldura transmisă de panou cu cel puțin 3-4 grade mai mare decât e în încăpere. Vă dau un exemplu. Dacă intrăm, noi suntem obișnuiți să stăm la 22 de grade acasă și intrăm... Eu sunt mai friguroasă, îmi plac 22 de grade este temperatura maximă recomandată de medici în România. Da. Și toate testele făcute de noi sunt pe o temperatură de 22 de grade. Evident că funcționează foarte bine și pe 20 de grade, cu costuri mai mici, evident că funcționează la fel de bine și pe 24 de grade, dar totul e relativ în funcție de mulți alți factori. O să le luăm așa încet. El este eficient pentru că dacă am început să dăm exemplu, la 22 de grade, dacă noi simțim bine și intrăm în încăpere acasă și sunt 18 grade și nu ne simțim bine, în momentul când panoul radiază, deci el funcționează, are funcția de încălzire, noi simțim căldura lui și ne simțim când el funcționează exact ca la 22 de grade, până când își va face până se încălzește. Da. Deci se încălzesc corpurile solide, adică noi, corpurile solide, se încălzesc pereții, se încălzește mobilierul, patul și ce mobilier mai avem noi acolo. Ca efect secundar se încălzește aerul din încăpere. Comanda acestui panou este făcută de un termostat foarte simplu, da, care evident măsoară temperatura aerului din încăpere. Da, deci are o comandă, exact. Ca și la creierul panoului. Se pune pe perete, după recomandările din... Da, poți să reglezi și o temperatură mai mare de 22 de grade, nu? Da, se poate, dar totul, când dimensionăm, ținem cont de mai mulți factori, adică noi dimensionăm pentru toată perioada anului, pentru că sunt 6 luni de frig în România, de iarnă, din 1 octombrie până în 31 martie, că ea fluctuează, că sunt zile mai calde și mai reci și sunt 2 zile de frig extrem. Cel puțin la noi în Arad sunt cam 20 de zile de minus 10, minus 16, minus 20. Mai multe. Minus 20 n-am avut, am avut minus 16. Nu putem regla temperatura de la o zi la alta în funcție de temperatura de afară? Ba da. Termostatul ne-a setat 22, indiferent cât este de frig afară, el ne menține 22, doar că el va funcționa mai mult. Deci va funcționa mai multe consumă mai mult curent. Exact. Și la o capacitate mai mare. Da, și în lunile și zilele mai blânde, el funcționează foarte, foarte puțin. Ce efecte pozitive și negative are asupra corpului uman? Am înțeles, asupra obiectelor solide dintr-o încăpere, efect pozitiv, le încălzește și ele la rândul lor radiază căldură. Dar asupra corpului? Asupra corpului nostru nu are decât efecte pozitive, nu are niciun efect negativ asupra corpului uman. Ne face deosebită plăcere să stăm la soare, indiferent că e vară, indiferent că e iarnă, când stai la soare și radiază pe tine radiația infraroșie, ne simțim foarte bine, chiar dacă afară e foarte frig. Radiația infraroșie se măsoară în microni. Multă lume confundă și spune că e efect de microunde. În oarecare măsură foarte mică este efect de microunde, care sunt poate nocive pentru dar și acești microni sunt nocivi de la o anumită măsură și la o anumită măsură sunt foarte sănătoși. De exemplu, în România se folosește și în lume se folosește terapie medicală cu 20 de microni, maxim 20 de microni. Iar acestea radiază până la 14. Aceste aparate, cel mai mare aparat, radiază 14 microni maxim, între 4 și 14 microni. Dăunează grav sănătății de la 500 de microni în sus, ceea ce noi nu ajunge. Deci 20 de microni se folosește în terapie. Da. Cum funcționează? Cum se montează? Am înțeles. Funcționează pe bază de curent electric. Da. Cum se montează? Pentru un electrician autorizat este o joacă de copii. El se prinde pe tavan în 4 șuruburi, se leagă la termostat și la curent. El funcționează practic din momentul când l-ați comandat, el poate să fie în 24 de ore să funcționeze. E simplu, deci avem și posibilitatea să-l băgăm în priză, avem și termostat de priză. Sau se poate lega direct la rețeaua de curent? Cel mai recomandat de către noi este să rege direct la rețeaua de curent. Pentru că consumul lui este foarte, foarte mic în ceea ce știm noi despre încălzirea pe curent electric. Da, pentru că totuși curentul este destul de scump încă.
la noi. Da, Este e mai adevărat. scump decât gazul. În România cu radiatoare, reșouri, calorifere cu ulei, care sunt pe curent, care pornesc de la 2000-2500 de W, 3500 de W, pe când aceste panouri se dimensionează pentru o încăpere mult mai puțin. Deci dacă consumul automat este deci foarte pentru un apartament, pentru o cameră medie, varianta minimă este de 700-800 de, o cameră medie, 700-800 de W. Pentru un apartament cu 2-3 camere putem să ne ducem între 3500 de W, maxim 4000 de W per apartament. Deci vă dați seama comparativ cu ce știam noi despre curent, este foarte puțin. Deci 3500 de W, 3200 de W per un apartament este foarte puțin. Dacă înmulțim cu prețul kilovatului, el nu funcționează, foarte important, el nu funcționează 24 din 24, el funcționează pe baza termostatului, termostatul ia comanda. Da, în momentul în care s-a ajuns la gradele exact, el se oprește. Testele noastre spun că pentru o încăpere medie izolată, ceea ce putem să și dăm ca și consum, suntem singurii care facem un consum mediu, aproximativ, pe lună. Deci noi spunem că el funcționează 6 ore din 24 de ore, media. Deci nu încălzește doar atât cât este pornit. El este legat la rețeaua de curent, este pus pe termostat, când a făcut 22 de grade, el decuplează. Și atunci decuplează. Noi, testele noastre ne arată că el funcționează 6 ore din 24 de ore, media pe 6 luni. Deci, posibil ca în octombrie, în noiembrie, în martie, când este foarte cald afară, să funcționeze 2 ore, 3 ore din 24 de ore, posibil ca în decembrie să funcționeze 10 ore, 12 ore. Da. La noi la sediu, panoul este pus într-o încăpere foarte bine izolată, ceea ce în ultima vreme foarte mulți dintre noi și-au termoizolat casele. Avem o medie de consum de 6 ore în ianuarie, ceea ce este fenomenal. Media pe 6 luni va scădea mult sub 6 ore. El funcționează cam un minut, deci un minut, din 4 minute el funcționează un minut. Deci funcționează. Bine, nu e asta proporția, deci proporția e undeva la 6-7 minute funcționează, 20 de minute nu funcționează, ceva de genul ăsta. Se cuplează și se decuplează în funcție de fluctuațiile și de afară și în funcție de anvelopa camerei. Dacă vin mai multe încăperi într-o cameră, mai mulți oameni într-o cameră, noi fiind mai calzi, automat nu mai funcționează. Am mai discutat noi despre acele case pasive care au așa un sistem de izolație etanș. Exact. Și n-au pierderi. N-au nicio pierdere și absolut toată căldura din încăpere se realizează doar pe baza obiectelor electrocasnice și a sufletelor care trăiesc în această. Deci noi dacă venim mai mulți într-o încăpere, automat dacă noi suntem 2 persoane într-o încăpere și mai vin încă 2 persoane, cel puțin un grad 2 se poate simți. Da. Și dacă se ia curentul, că se mai întâmplă, dacă se ia curentul, să zicem, minim 3-4 ore? Minim 3-4 ore sunt cazuri absolut excepționale. Dacă afară e frig și acum afară e frig, dacă s-ar lua curentul 3-4 ore, el v-am zis, nu funcționează foarte mult timp, ar scădea temperatura de la 22 de grade, ar scădea temperatura undeva până în 20-19 grade, la temperatura care acum e afară de minus 3 grade. Poate nici atâta. Poate nici atâta. Deci se răcește mai repede? Nu. Se răcește mai greu. Se răcește mai greu pentru că aerul este încălzit de corpurile solide, de pereți. Deci noi cu acest panou avem tot timpul pereții mai calzi decât i-am avea cu un sistem tradițional pe calorifer. Trebuie să ne oprim și pentru publicitate, dar revenim în câteva minute. Familie, design, confort, îmbinele pe toate, dar fă-ți timp și pentru tino aici
și vei aprecia talentul și atenția cu care ești tratată pentru ca tot ce ai mai frumos să fie pus în valoare. Arăți bine, te simți bine. Salon Eclipse, lângă Poșta Mare. Mulți cred că se pricep, dar la reîncărcarea unui cartuș de imprimată cu jet de cerneală se parcurg 3 etape foarte importante. Cartușele sunt curățate atent la presiune de vapor cu solvent și apoi cu ultrasunete. Încărcarea e realizată complet, automatizat, pe mașina electronică Fuel Tech Refill System, fără nicio perforație și fără săringi sau ace. Astfel, presiunea internă rămâne constantă, iar viața cartușului se triplează. Ultima etapă este verificarea calității de tipărire. Artist Design. Profesionalismul este diferența. Restaurantul Casa Românească vă pune la dispoziție o nouă sală festivă pentru evenimentele speciale din viața dumneavoastră, nunți, botezuri, aniversări sau orice fel de petreceri. Capacitatea sălii este de 100 de locuri și vă oferim cele mai avantajoase prețuri. În fiecare joi, vineri și sâmbătă vă așteptăm la seri speciale de muzică populară. Informații și rezervări la telefoanele 0357 401 401 sau 0746 296 343. Casa Apei Minerale, din nou în Arad, pe strada Mărășești, la numărul 33, vis-a-vis de Inspectoratul Poliției de Frontieră. Apă minerală, sucuri și o gamă variată de produse alimentare, toate la cele mai mici prețuri din Arad. Vă așteptăm să vă convingeți! Cofetăria Boema, ingrediente proaspete preparate după rețete tradiționale. Executăm cele mai gustoase și elegante torturi de nuntă, aniversări sau orice alte ocazii, prăjituri de casă și produse de patiserie. Toate realizate fără conservanți sau aditivi alimentari, ingrediente naturale de cea mai bună calitate. Prăjiturile Cofetăriei Boema încântă și cele mai rafinate gusturi. Pentru comenzi, contactați-ne pe strada Dorobanților, numărul 9 sau la telefon 0357 439 682 sau 0754 715 309. Outlet Stock. Mărci originale, branduri cunoscute. Outlet Stock, Calea Aurel Vlaicu, vis-a-vis de Reare. Mulți cred că se pricep, dar la reîncărcarea unui cartuș de imprimată cu jet de cerneală se parcurg 3 etape foarte importante. Cartușele sunt curățate atent la presiune de vapor cu solvent și apoi cu ultrasunete. Încărcarea e realizată complet, automatizat, pe mașina electronică Fuel Tech Refill System, fără nicio perforație și fără săringi sau ace. Astfel, presiunea internă rămâne constantă, iar viața cartușului se triplează. Ultima etapă este verificarea calității de tipărire. Artist Design. Profesionalismul este diferența. Am revenit, stimați telespectatori, și astăzi la InfoDesign vorbim despre panouri radiante cu infraroșu. Ce service necesită în timp? Nu necesită niciun service. El pur și simplu se pune. Unele dintre panouri au 10 ani garanție, durată medie de viață 25-30 de ani. Nu au niciun service, absolut nimic. Ele sunt sigilate, capsate, nici nu se poate desface. Deci nu putem avea acces la el, să vedem să putem să meșterim ceva la el. Da. Din ce material este fabricat un astfel de panou? Dimensiunea, greutatea, culoarea. Haideți să intrăm puțin în designul acestui panou, pentru că cel puțin la prima vista eu nu mi-am dat seama că este ceva funcțional sau doar un obiect de decor. Avem 3 tipuri de panouri. Așa. Avem un panou radiant infraroșu, original, nu putem să-i dăm numele, Așa. care are 3 funcții. Da. Are funcția de încălzire, toate au funcția de încălzire, noi le vindem ca sisteme de încălzire. Pentru interior.
Da, este sistem, este sistem de încălzire pentru spații închise. Nu are nicio legătură. Da. Deci pot fi alimentate de la panouri fotovoltaice sau de la moare de vânt care produc curent electric, deci ele pot fi alimentate, dar nu au nicio legătură. Deci sunt panouri radiante infraroșu. Okay. Panoul original infraroșu este din carbon, fibră de carbon, are înăuntru a doua funcție, are un metal semiprețios pulbere de un metal semiprețios turmalit care emite ioni negativi. Pentru cei care nu știu despre ionii negativi, vă pot spune pe scurt, sunt benefici pentru organism. Noi știm în termeni populari că anumite materiale de construcție, nu le dăm numele, dăunează sănătății, noi știm că sunt toxice. Da. De fapt, ele în termeni mai tehnici emite ioni pozitivi. Da. Așa, ionii negativi emit pădurile de braz foarte mari, salina de sare emite ioni negativi, apa de mare, unde e apă foarte multă, și cascadele și lacurile foarte mari de munte. Și metalul semiprețios turmalit, care e pulbere în panou. E a doua funcție. Și a treia funcție, avem o fibră de argint care îi zice la funcție nanosilver, în combinație cu radiația infraroșie și cu acel metal semiprețios, are un efect antibacterian, ne curăță încăperea de virus, de bacterii, de mirosuri neplăcute, chiar și de fumul de țigară. Deci, igrasie igrasia o elimină cam în 2-3 zile, dacă este mai puțină, într-o săptămână o elimină. Da. Deci o elimină, dacă e foarte mult, într-o săptămână. Evident, și dacă se păstrează panoul în acea încăpere, pentru că el uscă pereții. Da. Și reglează umiditatea în acea încăpere și ne face să ne simțim foarte bine. Practic, acest panou este pentru foarte mulți, e foarte greu să înțeleagă, să creadă că efectiv aerul aerul curat îți reglează, îți creează un spațiu sănătos. Dimensiunea unui astfel de panou? 60 de centimetri au toate ca lățime. Toate? Da. Și în funcție de puterea lor, de la 400 de W până la 1000 de W. Da. Crește 90 de centimetri, în lungime 1,20, 1,50, 1,80 este cel mai mare. Greutatea lor? Între 4 kg și 8 kg. Deci este foarte, foarte ușor, se poate aplica pe un tavan de rigips fără nicio problemă. Da. Panoul original poate fi lipit de tavan și poate să fie și incorporat într-un tavan de rigips care vrea să-și facă anumite modele. Da. Se poate pune și pe verticală? Se poate pune și pe perete, nu recomandăm să se pună pentru că există și altă categorie, plasme care radiază. Și panourile se pot pune, ajungem și la plasme, ajungem și la panourile economice, scade randamentul. Da. Scade randamentul, deci el poate să scade randamentul între 5 și 20, chiar 30%, adică el va merge mai multe ore ca să facă aceeași căldură ca și cum ar face-o de pe tavan. Deci cel mai adecvat este să se aplice pe tavan. Da. Pentru foarte mulți dintre noi contează 20-30% ca și factură lunară. Păi cum să nu? Tocmai de aia vreau să vorbim despre acest contează. capitol, că tot acolo ajungem la factură. Mai avem încă două produse. Avem numai puțin. Culoarea. Putem opta la o anumită culoare în funcție de designul camerei sau toate sunt albe? Din păcate nu. Panoul original infraroșu este de culoare albă, cu margine de aluminiu albă. Pe un tavan alb, el pur și simplu se pierde. Exact, nici nu se vede, are 3 cm, deci nici e inexistent. Au unii concurenți de-ai noștri care spun că duc, dar nu are nimic în comun cu radiația infraroșie. Deci este un radiator vopsit sub formă de tablou sau este un radiator cu alți watt, cu alt randament, e din altă categorie. Sunt patentate de o firmă pe plan mondial recunoscută, așa că nu avem emoții. Apropo, unde se fabrică? Panoul original infraroșu se fabrică în Coreea de Sud. Este un patent unei firme foarte cunoscute, nu putem să-i dăm numele. A fost creat pentru spitale,
De acolo lumea s-a inspirat și au devenit un sistem de încălzire casnic și industrial, pentru că avem un panou, avem un panou original care încălzește spații înalte de la 4 metri în sus. El e de culoare neagră, are 5 cm și trebuie să se lase o distanță de 20 de cm de tavan. Așa. Și este cel mai eficient mod de încălzi spații înalte. Pentru de că exemplu, cum el radiază. la noi pe centru clădirile stil palate și de pe Bulevardul Revoluției, acele încăperi de 4 metri jumate înălțime. Acolo cum am putea să le folosim? Pe tavan și tot așa lăsate puțin în jos? Da, puțin. El are un sistem de prindere și sistemul ăla e ca un fel de distanțier. Deci are 20 de centimetri, e un sistemul de prindere. Să vorbim și despre aceste spații înalte și majoritatea spațiilor versus sistemele clasice de încălzire care le știam noi până acum pe calorifere, indiferent că este alimentat cu curent, cu gaz, cu lemne, cu ce este. Deci, datorită fizicii, aerul cald devine mai ușor și urcă în sus. Atunci, e un confort, o diferență foarte mare la panourile radiante. Dacă am pune pe un sistem clasic un termometru sau un termostat la 1,5 metru unde se recomandă să se pună, să iei o temperatură oarecum medie și am setat 22 de grade sau măsurat 22 de grade pe o încăpere normală de 2,50-2,60 am găsit o diferență de 80 grade de la podea la tavan. Deci dacă am setat aici la 1,5 metru am setat 22 de grade, în podea posibil să avem chiar 17 grade. Și în tavan să avem 27-28. Noi pe tavan nu stăm niciodată să folosim căldura aia de acolo. Și în podea pentru noi oarecum e ok, dar unii ca și mine au copil de 1 an 7 luni, mă mai pun pe jos să mă joc cu el, să mă joc cu copilul și îmi dau seama că el stă la frig, știi? Și atunci, eu de ce să stau la 22 de grade și copilul meu să stea? Plus, pentru noi, când stăm, ne punem la televizor, ne punem noaptea să dormim, să ne odihnim, la temperatura patului avem 18-19 grade, deci nu avem confort. Pe banii noștri, panoul radiant rezolvă problema mai ieftin, deci mai ieftin și foarte eficient. Dacă setăm termostatul la 22 de grade, în podea o să avem, când aparatul funcționează, un grad diferență și în sus are un grad diferență. Adică dacă setăm aici 22, jos avem 21, tavan 23. Sus nu avem pierdere, jos avem confort maxim. Și pentru noi și pentru copii. Radiază de sus în jos, radiază pe pereți, pereții se încălzesc la fel și sus și jos și avem un confort maxim jos. În băile mai micuțe se poate simți gresia caldă, nu faianța, gresia. Faianța nici nu intrăm nici nu intră în discuție. Și pentru acele încăperi, să revenim la întrebare, pentru acele încăperi de 4 metri, 3 metri jumate, 4 metri, 4 metri, 5 metri, 6 metri, sunt foarte multe sufragerii care sunt foarte reci, pentru că căldura intră în sus, avem rezolvare pe un panou radiant, el are o putere mai mare, pentru că și un cubaj mult mai mare și este foarte eficient. Deci foarte eficient, avem o temperatură egală în fața și la orice exact. Deci când aparatul nu funcționează, diferența este dintre podea și tavan de 4 grade, iar în momentul când panoul funcționează, diferența este de 2 grade. De cine sunt omologate? Ele sunt omologate în Coreea de Sud, are toate patentele și inclusiv patentele în Uniunea Europeană. Deci ele au certificat pentru a se vinde în Uniunea Europeană de institutele abilitate în Uniunea Europeană. Toate aceste certificate sunt publice pe site-ul nostru. Ele pot fi listate și verificate fără nicio problemă de toată lumea. Pe site avem vreo 6 cele mai importante, dar mai avem cel puțin vreo 20 și ceva care la un moment dat probabil o să le punem și pe ele pe site, nu sunt atât de importante. Și cel mai important certificat este ISO 9001, obținut în 2008. De ce autorizații, proiecte avem nevoie? Șoc pentru toată lumea, nu avem nevoie de niciun fel de autorizație, nu avem nevoie de niciun fel de proiect, nu avem nevoie de niciun fel de întreținere.
pur și simplu l-ați comandat, în 24 de ore funcționează. Oh, ce bine, nu mai avem nevoie de umblat pe Un proiect pentru alt sistem de încălzire durează și câte 2 luni. Da. Și Durata de viață ai spus. da, mai avem încă două tipuri de panouri. Mai avem un panou economic, care este cu 55% mai ieftin, are doar funcția de încălzire și el este doar din fibră de carbon. Tot radiație infraroșie. Are 5 ani garanție, durată de viață 10-12 ani. Oricum, mai mult decât orice alt sistem. Iar primele, originalele? 10 ani garanție, 25 de ani durată medie de viață. Și prețul? Da, fără service, fără nicio vizită neprogramată de la nimeni. Un avantaj foarte, foarte mare la aceste panouri, mobilitatea lor. Dacă ai vândut apartamentul, ți-ai luat frumos, poți să recuperezi 95-97% din investiție, ți-o recuperezi. Da. Spații comerciale care sunt în chirii și-au pus panouri mai ieftin decât alt sistem de încălzire. Deci mai ieftin atât ca și investiție inițială, atât și ca și factură lunară. Mai avem câteva minute și din această ediție, stimați telespectatori, au trecut repede 30 de minute. Am terminat cât de cât cu întrebările la acest capitol, dar bineînțeles, cum mai avem de pus multe întrebări legate de ce ne doare cel mai mult prețul acestor panouri, clar este că această tehnologie este una sigură și sănătoasă. Chiar și atunci când rolul de încălzire este întrerupt, eficiența rămâne activă. Sistemul de încălzire cu radiație infraroșu este un sistem recunoscut pe plan mondial, de ce să nu-l aplicăm și noi? Stimați telespectatori, am ajuns și la finalul acestei ediții. Continuăm discuția, cum am spus, în partea a doua a emisiunii, adică săptămâna viitoare, la aceeași oră, sâmbătă la 16 sau duminică la 19:30. Mai multe informații și dacă vreți să vedeți emisiunea, o puteți vedea și pe site-ul www.infotv.ro. Iar dumneavoastră, dacă aveți să ne puneți întrebări, ne puteți scrie pe adresa afișată pe ecran, lavinia.minea@yahoo.com. Până săptămâna viitoare, aveți grijă de voi și de bugetele dumneavoastră. Numai bine, la revedere! Bun găsit, dragii noștri, și continuăm discuția de săptămâna trecută, și anume panouri radiante cu infraroșu. Deci în această ediție la InfoDesign, a doua lecție la capitolul panouri radiante. Bineînțeles, invitatul emisiunii este tot domnul Cosmin Roșca, invitatul emisiunii de săptămâna trecută, și continuăm, cum spuneam, cu întrebările. Razele infraroșii sunt raze cu lungime de undă cuprinsă între 4 și 14 microni. Așa m-am documentat și eu. Acestea fiind foarte importante pentru sănătatea noastră, fiind recunoscute și în lumea medicală, foarte eficiente pentru activitatea fiziologică la nivel celular. Vinovat pentru pierderile de căldură în cazul sistemelor obișnuite, conducte, convertoare, țevi, acest vinovat nu îl mai găsim la acest capitol. Toate acestea însă, cum spuneam, dispar în cazul acestor panouri. Instalația este foarte simplă și poate fi aleasă pentru orice spațiu individual. Se pretează în aceeași măsură atât pentru spații private, dar și pentru spații publice, hoteluri, birouri, spitale și alte locuri. Amplasarea se poate face pur și simplu după principii practice, raționale, sau se pot interpune și accente individualizate. Mă refer la design personalizat în funcție de încăpere, culori, formă.
Stimați telespectatori, așa cum v-am promis săptămâna trecută, pentru că nu am reușit, bineînțeles, să punctăm toate aspectele pe care am dorit să le dezbatem la capitolul panou radiante infraroșu, continuăm și astăzi cu partea a doua, iar invitatul emisiunii a rămas tot domnul Cosmin Roșca, care ne va răspunde la ultimele întrebări și, bineînțeles, cele mai importante legate de montaj și prețul acestora. Și, bineînțeles, cum se calculează, cum se face comanda, cine ne ajută, cine ne îndrumă, cum să le folosim cât mai eficient. Bună, Cosmin, și bine ai revenit la noi. Mulțumesc încă o dată pentru invitația. Și cu mare plăcere și să sperăm că data viitoare, când mai vii, nu mai ne întâlnim aici la noi în studioul emisiunii InfoDesign, ne întâlnim undeva pe șantier, unde să filmăm așa, etapa 1, 2, 3, în funcție de montaj. Avem un avantaj foarte mare, la noi totul se desfășoară într-o etapă. Da? Atunci, în 25 de minute tot reușim să facem. Da, nu e problemă. Mai repede, de 25 de minute se montează? Nu mai repede, depinde de ce electrician avem. Depinde de electrician și de suprafață, nu? Da, depinde și câte bucăți avem de montat în casă, în apartament, în spațiu comercial, dar depinde de cum să mișcă electricianul. Da. Da, deci să începem să continuăm cu următoarea întrebare. Le putem monta și în băi? Cum se comportă la condens? Sunt foarte recomandate să se monteze în băi, pentru că ne elimină din umiditatea care este în plus și ne reglează umiditatea în baia respectivă. Da. Condensul practic se elimină pentru că radiația infraroșie scuze. Radiază pe gresie, pe faianță, pe toate corpurile și toată apa se evaporă. Deci toată umiditatea este reglată în acea încăpere. Da. Doar că știm bine că nu prea este bine să fie nimic la curent în momentul în care intri într-o încăpere. Tehnologia din ziua de azi și o muncă inspirată sau o muncă de calitate a unui electrician elimină toate riscurile. Da, oricum indicat este să fie montate din nou pe tavan și cât mai departe de cabina de duș sau să nu se stropească cu apă, pe verticală exclus. Nu este exclus, nu? Doar să nu fie pe partea cu cada de duș. Exact. Deci se pot monta și pe perete, doar că scade randamentul. Da. Cel mai indicat este pe tavan, mai ales că nu avem sistem de iluminat în baie de cele mai multe ori pe tavan. Sau avem iluminatul scenografic își face treaba și în băi. Da, în cele mai multe nu am avut probleme de genul ăsta. Deci se pot monta și în băi și în saune, am înțeles. Da, avem cu panou radiant infraroșu original, avem cea mai ieftină saună. Deci oricine poate să-și cumpere o cabină de saună de lemn, dacă vrea să fie cabina. Sistemul de încălzit este panoul care se pune pe toată suprafața saunei, pe toată suprafața tavanului, recomandat la 2 metri din partea de jos. Avem termostat special care funcționează până la 110 grade, ceea ce este mult prea mult. O saună se poate face 50-60, se recomandă să se facă așa. Depinde de cât e sauna de mică sau de mare, 4 metri, 6 metri, 8 metri pătrați. Se poate face și acasă din rigips, foarte bine căptușită, izolată, cu lambriuri, cu absolut tot. Am pus 2 panouri, 3 panouri în funcție de cât e tavanul de suprafața tavanului, le-am prins acolo, am pus termostatul și ne funcționează. În 10 minute putem să facem saună fără nicio problemă. Super! Bun! La costuri foarte mici și foarte sănătos. Ajungem și la costuri. Cum se calculează, de fapt, necesarul de bucăți în funcție de suprafață? Prima dată, ce trebuie să avem în vedere? Anvelopa încăperii. Deci prima dată trebuie să avem mai mulți factori. Deci odată trebuie să știm suprafața, evident înălțimea, ca să facem cubajul, dar la fel de important este, pentru a fi un calcul foarte bine făcut, să nu avem niciun fel de surpriz și nici să nu aruncăm cu banii pe fereastră, că nu prea sunt. Așa. Să trezim că e foarte cald. Trebuie să ținem cont de cubaj, cum am zis, trebuie să ținem cont de izolație. Foarte, foarte important, să eliminăm pierderile. Deci izolație. Trebuie să ținem cont de geamuri,
de tipul de geamuri, de suprafața geamurilor, Câte bucăți de geamuri sunt, ce fel de geam, dacă este geam termopan, dacă este geam vechi, Da. mai nou este termopan cu 3 sticle, toate astea contează foarte, foarte mult. Câți pereți exteriori avem? Așa. Camerele alăturate dacă sunt încălzite. Contează foarte mult. Adică ne putem duce de la 15 W pe metru cub, poate oricine să facă acasă, până la 40 de W pe metru cub. Deci putem să ne ducem la anumite case la 15 W pe metru cub, ceea ce este enorm, deci foarte, foarte, foarte puțin. Putem să facem calcul la 25 de W pe metru cub, putem face calcul la 35 de W, chiar la 40. Deci dacă avem o încăpere care are 3 pereți sau 4 pereți exteriori, neizolați, cu geamuri mai mult sau mai mari sau mai mici, deci putem să ne ducem din start la 40 de W pe metru cub. Dacă luăm o casă, Aia înseamnă câte bucăți de panouri? poate să fie într-o încăpere medie de 16-17 metri pătrați, poate să fie un panou sau 2 panouri. Deja vorbim de costuri aproape duble. Așa. Deci într-o încăpere Foarte bine izolată, etaj, geamuri, casă nouă, să zicem. așa, putem să ne ducem pe o încăpere până la 700 de W pe cameră. O încăpere de 2,60 m, 17-18 metri pătrați, putem să ne ducem la 15 W pe metru cub, aia înseamnă undeva la vreo 700 și un pic de W pe metru cub. Este foarte, foarte, foarte puțin. Așa, dacă cumva doamnele n-au înțeles, domnii clar poate au înțeles, dar dacă doamnele, domnișoarele, să mai reluăm acum încă o dată în termeni băbești. Deci în funcție de clădire, dacă este o clădire veche, se pot adapta și la o clădire se poate veche. pune la absolut orice, pentru că ele vin puse pe fir de 2,5. Da, deci rămâne profilul în exterior, rămâne, poate nu va fi la fel de estetic ca și la o casă nouă, când clar deja este tras din perete, știm ce vrem. Facem un compromis, 2-3 ani până când renovăm, pat de cablu, îi spune, folosim patul de cablu în casele gata renovate, care nu sunt dispuse să spargă acum, iar în 2-3 ani, 4 ani, 5 ani, în funcție de cum rezistă zugrăvelile noastre, și vom renova, vom lua patul de cablu jos și vom astupa firele și ele nu se mai văd. Evident, într-o casă nouă este mult mai ușor, pentru că facem instalația electrică. Pentru o casă cu 10 panouri ar fi ca și cum și-ar pune 10 becuri în plus, deci este o nimica toată. Apropo, deci dar la o casă veche rezistă încă un plus de consum de acest gen? Nu putem să știm noi decât un electrician care trebuie să verifice instalația, trebuie să verifice panoul, trebuie să verifice siguranțele, toate chestiile astea contează și el hotărăște. Dacă se pot adapta. Am pus în apartamente noi renovate cu foarte multe circuite și erau acolo electricieni profesioniști care au notat toate circuitele cum le au prin casă și am montat pe un circuit un panou, pe un circuit alt panou, pe un circuit alt panou și nu am solicitat cu absolut nimic. Deci pentru o încăpere poate să difere cubajul, una, două panouri în funcție de izolație și anvelopă camerei. Repetăm încă o dată. Pentru o cameră foarte bine izolată. Hai să dăm un exemplu, o cameră de 2x4, să zicem. O cameră de 4x4 mai mare. La bloc sau la casă? La bloc sau la casă, nu. Dacă este foarte bine izolată și dacă vecinii au încălzit, deci putem să ne ducem pe 15 W pe metru cub. Aia înseamnă că într-o cameră trebuie să punem un panou de 700 de W. Aia înseamnă un panou. Panou. Dacă ne ducem într-un bloc care nu este izolat de niciun fel și vecinii din jur nu încălzesc. Acolo ești cumva pe colț. Doi pereți nu e o problemă foarte mare. Spațiul celălalt, dacă nu este încălzit, este ca și afară. Deci putem să punem alți vați. Putem să punem ori un panou mai mare de 700 de W până la 1000 de W, ori să punem două panouri. Deci totul în funcție de geam. Ca puterea lui. Ca puterea lui. Dimensiunea este standard, ai spus? Fiecare caz este particular. Încă nu am găsit un caz identic. Nu există. Deci nu fiecare poți să zici că la X ai avut o lucrare cu exact aceeași suprafață și a costat o sumă și la următorul client exact aceeași suprafață
suprafață poate să coste mai mult sau mai puțin. Exact, deci nu este nimic, deci deci totul nu este... poți să spui cât costă, dacă te întreabă cineva, cât costă? Bun, aș putea să spun între și între, dar după aia lumea se simte jignită, adică îmi dai așa o marjă mare. Păi, dar nu vreau să greșesc să-ți dau o marjă. Până nu te duci la locul respectiv, faci cubajul și atunci știi să spui omului dacă ai nevoie de 1, 2 sau... Măsurăm, facem un deviz, le listăm, le trimitem pe mail, deci lumea poate să ne facă comparații. Da, este în funcție de casă, în funcție de anvelopa casei. Ne oprim pentru publicitate, stimați telespectatori, câteva minute, dar nu plecați, revenim imediat și continuăm cu prețurile acestor panouri. Familie, design, confort, îmbinele pe toate, dar fă-ți timp și pentru tine. Vino aici și vei aprecia talentul și atenția cu care ești tratată pentru ca tot ce ai mai frumos să fie pus în valoare. Arăți bine, te simți bine. Salon Eclipse, lângă Poșta Mare. Mulți cred că se pricep, dar la reîncărcarea unui cartuș de imprimată cu jet de cerneală se parcurg 3 etape foarte importante. Cartușele sunt curățate atent la presiune de vapor cu solvent și apoi cu ultrasunete. Încărcarea e realizată complet automatizat pe mașina electronică Filtech Refill System, fără nicio perforație și fără săringi sau ace. Astfel, presiunea internă rămâne constantă, iar viața cartușului se triplează. Ultima etapă este verificarea calității de tipărire. Artist Design. Profesionalismul este diferența. Restaurantul Casa Românească vă pune la dispoziție o nouă sală festivă pentru evenimentele speciale din viața dumneavoastră, nunți, botezuri, aniversări sau orice fel de petreceri. Capacitatea sălii este de 100 de locuri și vă oferim cele mai avantajoase prețuri. În fiecare joi, vineri și sâmbătă vă așteptăm la seri speciale de muzică populară. Informații și rezervări la telefoanele 0357 401 401 sau 0746 296 343. Casa Apei Minerale, din nou în Arad, pe strada Mărășești, la numărul 33, vis-a-vis de Inspectoratul Poliției de Frontieră. Apă minerală, sucuri și o gamă variată de produse alimentare, toate la cele mai mici prețuri din Arad. Vă așteptăm să vă convingeți! Cofetăria Boema, ingrediente proaspete preparate după rețete tradiționale. Executăm cele mai gustoase și elegante torturi de nuntă, aniversări sau orice alte ocazii, prăjituri de casă și produse de patiserie. Toate realizate fără conservanți sau aditivi alimentari, ingrediente naturale de cea mai bună calitate. Prăjiturile Cofetăriei Boema încântă și cele mai rafinate gusturi. Pentru comenzi, contactați-ne pe strada Dorobanților, numărul 9 sau la telefon 0357 439 682 sau 0754 715 309. Cel mai mare outlet din județ, branduri cunoscute, branduri originale la prețuri incredibile. Outlet Stock, vis-a-vis cu Reare. Vino și convinge-te, zilnic de la orele 10 la 20. Outlet Stock, haine de gală sau sport, pentru toată familia. Calea Aurel Vlaicu, lângă Verbiță. Am revenit, dragii noștri, și astăzi la InfoDesign continuăm cu același subiect de săptămâna trecută și anume panouri radiante cu infraroșu. Continuăm cu întrebările. Cosmin, haideți să mai reluăm puțin durata de timp pentru încălzire și răcire. Cum am spus, dacă se ia curentul, asta este. Să sperăm că nu durează foarte mult. Dar dacă nu, cât de repede, să zicem, după ce am ajuns acasă și este frig, vrem mai cald, cât de repede se încălzește o încăpere? Încăperile
depinde de la ce grad pornim. Avantajul acestor panouri radiante infraroșu sunt că în fiecare încăpere se pune câte un termostat pentru comandă, pentru fiecare panou. Noi, pe acel termostat, putem să setăm temperatura care ne-o dorim noi când suntem acasă și care ne-o dorim când nu suntem acasă. Aha. Și atunci, dacă noi setăm 22 de grade când suntem acasă și 18 grade sau 19 grade când nu suntem acasă, în 6 luni de zile, de cele mai multe ori, panoul nu va porni în timpul zilei. Nu va porni pentru că nu va ajunge, nu va scădea temperatura. Pereții rămân în cald, foarte, foarte rar, doar în acele zile 25 pe 20, 22 de zile de frig va porni panou să mențină acea 18 grade. Și dacă se ia curentul, nu se dă peste cap programul? Nu, rămâne memorat. Deci termostatul are baterii, rămâne memorat, nu îl influențează cu absolut deloc. El revine la comanda inițială. Da. Pur și simplu termostatul rămâne în memoria pe baterii. Da. Hai să vorbim puțin și despre acest termostat, pentru că am înțeles că există două tipuri și de termostate, mai scumpe și mai ieftinuțe. Da. La cele scumpe, bineînțeles că ai nevoie de puțină școală, nu? Diferența este foarte mică de preț, din punctul nostru de vedere. Pe cele ieftine, eu personal nici nu le recomand, pentru că celelalte mai medii, datorită memoriilor, își amortizează banii în 2-3 luni de zile. Deci într-o iarnă, hai să zic maxim într-o iarnă ele s-au amortizat, dacă nu mai repede. Pentru că pe funcția de încălzire ele sunt mai deștepte ca noi, pentru că au o singură memorie și ele își vede programul lor. Noi am setat acolo un program, de exemplu, pentru economie. În dormitor, când suntem în dormitor să punem o temperatură și când nu suntem în dormitor, majoritatea dintre noi, la ora 8-9 pleacă la servici, punem o temperatură mai mică cu 3-4 grade. Dacă este foarte frig afară, peste câteva ore va ajunge temperatura la 18 grade și va porni panoul și va menține acea temperatură de 18 grade. În cele mai multe cazuri, din 6 luni de zile, panoul nu va porni, nu va consuma, deci vom face o economie foarte mare. Iar în sufragerie putem să facem aceeași chestie. Când nu suntem acolo, punem pe 18 grade, când suntem acolo, îl punem cu... deci fiecare încăpere are panou de comandă individual. Nu avem un panou de comandă... Nu, fiecare încăpere separat. Este un avantaj, este un avantaj. Mai cald, în camera copilului mai cald, în camera de jos mai... Avem un avantaj foarte mare, pentru că setăm exact temperatura. Sunt camere mult mai friguroase și sunt camere mult mai călduroase. Și atunci noi avem un confort mult mai mare și pe camerele mai călduroase, gen baie, când facem baie, efectiv decuplează, nu te năbușește acolo. Într-o bucătărie, când facem mâncare, automat se încălzește de la o oală, de la 2-3 persoane într-o bucătărie mai mică, automat s-a făcut 22 de grade, el decuplează, va porni peste câteva ore, nu consumă. Avem dormitoare foarte bine izolate, avem anumite sufragerii care trebuie să meargă mai mult și atunci nu influențează celelalte panouri. Deci noi pur și simplu avem 4, 5, 6 panouri într-o casă sau un apartament care toate funcționează independent unul de celălalt. Am înțeles. Oricum, la montaj, acolo sunteți și explicați potențialilor viitori. De cele mai multe ori, Și dacă vă sună și că pe ghilimele și-au prins urechile în panou, mergeți și nu necesită service, dar la început o puțină inițiere, o școlarizare. Pentru că mai ales la început mergem. Sunt clienți care știu mai multe decât noi despre termostat și îl setează foarte ușor, pentru că are cartea produsului și e foarte simplu. Deci dacă l-ai citit, am vorbit de durata de răcire, acum să vorbim de durata de încălzire. Durata de încălzire depinde de la ce temperatură luăm acea încăpere și depinde și ce temperatură exterioară îi afară. Dacă luăm afară un minus 10 și înăuntru sunt 10 grade, normal că durează mult mai mult, poate să dureze până ajunge la 22 de grade și o zi, adică 24 de ore. De exemplu, dacă venim dintr-un concediu și o săptămână a fost casa
dată la 15 grade. Funcțiile termostatului ne ajută când venim din concediu cu o zi înainte să pornească sau cu 12 ore înainte să pornească termostatul. Dacă l-ai programat când pleci. Da. E un avantaj foarte mare, dar... Ca și când ai suna pe tata sau pe mama să meargă să dea drumul la căldură. În cazuri extreme, dacă pornim de la 12 grade temperatură interioară, posibil în cel mai mult cel mai mult să meargă 24 de ore până când ajunge la 22 și după aia numai cuplează și își face treaba. Dacă afară pornim... Cred că și la alte sisteme tradiționale de încălzire, exact. Gaz sau... E același lucru. Tot așa. Cu cât sunt mai reci pereții, cu atât se încălzește mai greu. Dacă afară sunt 5-6 grade, 10 grade și înăuntru sunt 15 grade, urcă în 2 ore. Pot să dau cel mai bun exemplu la noi la sediu. În weekend noi ținem o temperatură pe termostat de 17 grade, că nu avem nicio activitate acolo, iar luni dimineața la ora 7 termostatul pornește pe 22 de grade, pentru că la 8 și ceva începem activitatea. Într-o zi de luni foarte friguroasă, cel mai mult o mers panou 4 ore, în zile mai blânde de iarnă, de multe ori la ora 8 când ajungem noi în sediu, nici nu funcționează panou pentru că deja este făcută 22 de grade. Avem o mare problemă aici pentru că majoritatea nu înțeleg de ce nu le facem noi teste. Și încercăm să le explicăm și prin intermediul dumneavoastră de ce nu putem să dăm un panou de test. O zi, 2-3. Odată noi nu plătim curentul, o zi, 2-3, noi plătim factura pe o lună de zile. Sunt zile mai friguroase, mai călduroase și atunci el consumă mai mult sau mai puțin. De exemplu, într-o zi de luni, la noi panou cel mai mult o mers 8 ore și într-o zi de marți o mers 3 ore, pe aceeași frig afară, aceeași temperatură, pentru că rămâne căldura acumulată și e ok. Da, nu e după o pauză de 2-3 zile din weekend. Și nu mai putem să dăm panou să-l testeze lumea, pentru că dacă l-ar pune într-un loc foarte rece, ar merge 2 zile și va consuma foarte mult. Să testezi, pentru că el trebuie instalat, pus, prins în șuruburi, nu? Mulți au viziuni de genul ăsta, iar mai e o problemă, noi nu putem să, dacă celelalte camere le lasă reci și lasă ușa deschisă, normal că termostatul va fi influențat de răceala de acolo și el va merge mai mult. Eu nu pot să-i controlez la acel client ușa și eu nu pot să-i controlez termostatul, eu nu știu ce va pune el pe termostat. Pentru că acel termostat de fapt este un întrerupător. Și atunci, dacă eu nu pot să intervin acolo, nu pot să fac teste pe ce face sau ce nu face acel client. De obicei la orice capitol inovator lumea este foarte sceptică și nu are încredere. Facem afacerea asta. Trebuie să înțelegem că totul evoluează și trebuie să îmbrățișăm tot ce vine nou, mai ales dacă ne ajută la factură. La factură, Să începem cu 2 exemple vreau. Un exemplu la preț pentru un apartament sau o suprafață de 100 de metri pătrați și o casă de 200 de metri pătrați, izolate, aproximativ, clădiri noi, identice. Vă dau niște exemple mai proprii. Pe un apartament de 55 de metri pătrați, adică metri pătrați utili, locuibili, așa, putem să ajungem în varianta cea mai mică la 1000 de euro per apartament, cu un tip de panou. Cu tot? Montajul este undeva între 2 milioane și 3 milioane. De cele mai multe ori este făcut de electrician, avem de tipuri de clienți. Aveți tot voi? Avem și noi prin recomandare și firmă și persoană fizică autorizată. Și cine dorește să-și facă cu electricianul cu care a făcut casa, poate... Cei mai mulți dintre clienți vor să-și facă cu electricianul lor, pentru că au rude și cunoaște exact sistemele și absolut tot. Și atunci se împart clienții. Deci prețul inițial al panourilor și al termostatelor, spun eu, în 1000 de euro varianta pe un tip de panou mai ieftin. Și până la un 2800-3000 de euro pe un tip de panou mai scump. Asta tot la un apartament de 2 camere, 3 camere. Pentru că sunt apartamente de 2 camere pe aceiași metri pătrați cât un apartament de 3 camere. Și vorbim în metri pătrați. Așa. Deci între 1000 de euro, 1200 de euro până în 2800 de euro.
în prețuri de listă. Evident că mai avem luni cu reduceri, cu discounturi în funcție de fiecare și atunci, produs. pentru o casă nouă, la o suprafață de 200-250 de metri pătrați? Pentru o casă nouă, un exemplu iar foarte aproape, o casă medie de 120 de metri pătrați locuibil, pe un sistem tradițional, calculul este undeva la 5.000-5.500 de euro, cu necunoscute, multe, se face în 5, 6, 7 etape, cu tot felul de racorduri, cu tot felul. Te referi acum la tradițional, așa, și pentru panouri? Și pentru panouri în preț de listă este 5.200 pe varianta originală. Da. Pe varianta mai ieftină, economică, ajungem în 2.600-2.700 de euro. Da, ca și investiție inițială. Factura lunară, fără aprobări, fără autorizații, funcționând în 24 de ore. Factura lunară poate să fie mai ieftină decât sistemele tradiționale, cu cel puțin 20-30%. Dacă folosim funcțiile termostatului, cum am vorbit, pe anumite încăperi, că nu suntem să funcționeze pe o temperatură mai mică, putem să facem economie chiar și mai mare versus alte sisteme de încălzire. Iar să ajungem și la o casă mare, de 280 de metri pătrați, poate să ajungă costul undeva la 11.000 de euro. Da. Pe un sistem tradițional de undeva comparativ de 7.000, 8.000, 9.000 de euro. Am spus 11.000 de euro panou original, iar varianta cealaltă, economică, poate să ajungă undeva la vreo 4.000 de euro. Da. Pentru o casă de 280 de metri pătrați. Efectul combinat al acestor trei acțiuni, infraroșu, nanosilver și ion negativ, despre care am vorbit de-a lungul acestor două ediții, este o căldură care penetrează stratul superficial al pielii, generând o mai mare vitalitate fiziologică. Avantaje la decorul unui interior ar fi că aceste panouri ocupă puțin loc, mărește suprafața utilă, camera centrală poate fi uitată și destinată poate fi folosită cu altă destinație, siguranța în exploatare, măsurarea exactă a consumului, sunt economice, sunt ecologice și, în primul rând, foarte estetice. Printr-o manoperă adecvată, aceste panouri pot constitui un sistem modern, eficace și estetic. În fond și la urma urmei despre asta discutăm la InfoDesign, estetică, design, decor. Stimați telespectatori, mai avem puțin și ne apropiem și de finalul acestei ediții. Încă o întrebare, Cosmin. Pentru cine are deja o casă gata construită și are gaz, vrea și panouri. Se poate? Da, bineînțeles că se poate, este sistemul hibrid, așa? Poate să le folosească pe amândouă în paralel, le adaptăm. Dar pentru investiția inițială probabil că e mai greu, factura lunară va fi mult mai mică, are un avantaj foarte mare, la curent există posibilitatea abonamentului de noapte și poate să seteze panourile la un cost foarte, foarte mic al curentului electric, să-și pună abonament de noapte și panourile să le pună pe abonament de noapte. Iar în cursul zilei, dacă crede că nu este suficient de cald și nu vrea să dea drumul la panouri, poate să dea la sistemul cel vechi, are un hibrid, mulți își doresc acest lucru. Da, iar e bine să avem întotdeauna două variante. Dacă nu, poate să dea drumul și la panouri, pentru că media curentului la abonamentul de noapte este mult mai avantajoasă. Deci putem plăti curentul cu 42% mai puțin cu abonamentul de noapte. Sună bine, mulțumim pentru toate răspunsurile. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Te mai așteptăm și, cum am spus în altă ediție, cu imagini luate de pe șantier. Cu cea mai mare plăcere. Mulțumesc încă o dată. La revedere. La revedere și noastră, stimați telespectatori.